În septembrie 2025, fizicienii au făcut un anunț surprinzător. Au descoperit un nou tip de cristal temporal, în timp. Nu este un totem pe care să-l porți la gât și să te vindeci de boli. Și nici nu este ceva care încalcă legile fizicii, cum spun adesea unii. Știu, sună ca un obiect din Star Trek, dar este un rezultat științific riguros documentat. E o fază a materiei care nu se repetă doar în spațiu, așa cum fac cristalele obișnuite, ci și în timp. Hai să dezlegăm împreună misterul poveștii. Vom începe cu ce sunt cristalele obișnuite. Apoi vom explica conceptul ciudat al cristalelor temporale. De unde a apărut, cum a fost contestat și cum a fost în cele din urmă demonstrat. După aceea vom trece la cea mai recentă descoperire. Un cristal temporal în cristale lichide, vizibil direct la microscop. În final, ne vom întreba ce înseamnă acest lucru pentru viitor și ce aplicații ar putea urma de aici. Un cristal este un material al cărui atomi sau molecule sunt aranjați într-un mod repetitiv, ca într-o tablă de șah. Gândește-te la sarea de bucătărie. Sodiul și clorul formează cuburi regulate. Cuarțul, siliciul și oxigenul se aliniază într-o rețea tetraedică repetitivă. Fulgi de zăpadă, moleculele de apă creează simetrie hexagonală. Important este că aceste structuri reprezintă starea de energie minimă a celor materiale. Atomii se așează în aceste modele repetate, deoarece asta minimizează energia totală. De aceea cristalele sunt stabile, de aceea diamantele și cuarțul nu se descompun spontan. Și acum vine întrebarea. Dacă natura creează modele repetate în cele 3 dimensiuni spațiale, ar putea ea să creeze ordine repetitivă și în a 4-a dimensiune, timpul? În cristale obișnuite, în starea de energie minimă, pozițiile atomilor care formează un pattern, un tipar, sunt mereu aceleași. Poate exista însă un sistem de atomi în care, în starea de energie minimă, acest tipar să se schimbe în timp, periodic, ca o tablă de șah în care patternul, tiparul, s-ar schimba regulat. Aceasta a fost întrebarea laureatului Nobel, Franz Wilczek, în 2012. În articolul său Quantum Time Crystals, el a propus ceva radical. Ce-ar fi dacă un sistem de particule sau atomi, chiar în starea de energie minimă, ar putea totuși să prezinte mișcare, repetându-se periodic în timp? Această idee era șocantă, pentru că, în mod normal, starea fundamentală de energie, starea de minimă energie, este statică. Dacă lași un pendul să oscileze, el se oprește în poziția cea mai joasă. Dar Wilczek a imaginat că la nivel cuantic ar putea exista oscilații eterne fără aport de energie. Nu ar fi deci un perpetuum mobile, pentru că nu se extrage energie din acel sistem. El a dat un model simplu, un inel supraconductor. În interiorul lui, electronii se mișcă perpetu în starea fundamentală. Într-o asemenea stare, mișcarea și energia minimă ar coexista. Exemplul lui Wilczek are o problemă. Inelul supraconductor poate interacționa cu mediul ambient, de exemplu, orientând magneții aflați în jur, datorită câmpului său magnetic. În timp, curentul electric din inel va scădea, până când mișcarea se oprește cu totul. Acest tip de obiecție a fost formalizat în 2015, atunci când fizicienii Bruno Oshikawa și Watanabe au demonstrat ceea ce a devenit cunoscut drept teorema no-go. Articolul a arătat că un sistem în mișcare perpetuă, aflat în echilibru și fără aport de energie, nu poate exista în realitatea noastră. Dacă un sistem ar oscila la nesfârșit, ar trebui să fie complet izolat de mediu. Dar, în realitate, totul interacționează, cărdulă, zgomot, particule. Verdictul părea clar. Visul lui Wilczek era imposibil. Un sistem în starea fundamentală nu poate continua să se miște la infinit. Cristalele temporare, în sensul strict, nu puteau exista. Dar dacă permitem aport de energie, cercetătorii s-au orientat spre sisteme aflate în afara echilibrului, sisteme cărora li se furnizează periodic energie. La început părea o trișare. Bagi energie, obții oscilații, așa cum e la un ceas cu cuarț.
Dar aici e diferența. Un cristal temporal, activat cu energie acum, ajunge spontan la oscilații care au o perioadă diferită de cea a excitației. Deci nu e ca la ceas, unde frecvența este aceeași. De exemplu, lovești cristalul cu un impuls la fiecare secundă, iar el răspunde odată la 7,2 secunde. Asta nu e rezonanță obișnuită, este sistemul care își impune propriul său ritm natural. E aproape ca un cristal temporal. Aceasta este diferența dintre un cristal temporal și un cristal de cuarț dintr-un ceas. Cuarțul vibrează exact la frecvența curentului aplicat. Un cristal temporal, în schimb, rupe simetria, oscilează la propria perioadă, independent de sursa de energie. Această distincție subtilă este crucială. Altfel, orice ceas ar fi un cristal temporal. În 2016, un grup de la Universitatea din Maryland a captat 10 ioni de iterbiu și a excitat cu lasere. Ionii au început să se inverseze periodic, nu la perioada excitației, ci la o perioadă dublă. Acesta a fost primul cristal temporal observat. În 2017, un grup de la Universitatea din Harvard a folosit diamant dopat cu azot. Din nou, au apărut oscilații stabile care nu urmau direct excitația. Mai târziu, alte sisteme s-au adăugat. În 2021, Google a folosit procesorul său cuantic Sycamore pentru a arăta o fază de cristal temporal care a durat mii de cicluri. În același an, un grup de cercetători germani și polonezi a reușit să creeze un cristal spațiotemporal de dimensiunea unui micrometru format din unde de spin chiar la temperatura camerei. Cu ajutorul unui microscop cu raze X ultra precis, aceștia au reușit să surprindă într-un film structura sa de magnetizare periodică recurentă. Cristalele temporale nu mai erau doar teorie, ele deveniseră reale. Și ajungem la cea mai nouă descoperire. În septembrie 2025, un grup care lucra cu cristale lichide a raportat ceva extraordinar. Un cristal spațiotemporal format din solitoni topologici asemănători particulelor. Să explicăm. Cristalele lichide sunt materiale ale căror molecule se aliniază ordonat ca într-un cristal, dar se și pot deplasa ca într-un lichid. Le cunoaștem din ecranele LCD. Tocmai pentru că îmbină ordine și fluiditate, ele sunt platforme excelente pentru faze exotice ale materiei. În noul experiment, cercetătorii au observat solitoni, perturbări localizate ale moleculelor, care s-au aranjat într-o rețea repetitivă. Dar nu era doar ordine în spațiu. Solitonii oscilau periodic și în timp. Cu alte cuvinte, materialul a creat spontan un model care se repeta atât în spațiu cât și în timp. Un veritabil cristal spațiotemporal. Pentru a funcționa, și de data aceasta sistemul a primit energie. Aceasta provenea de la lumina unor LED-uri care, lumina era, atenție, nici măcar pulsatorie, ci continuă. Cu alte cuvinte, pulsația de câteva secunde pe care au generat-o cristal temporal, era cu adevărat naturală, a lui și numai a lui. De ce nu încalcă asta teorema No-Go despre care am vorbit la început? Pentru că sistemul nu este izolat de mediu. El primește un aport de energie de la lumină. Energia circulă înăuntru și în afară, dar oscilația este stabilizată de topologia solitonilor și de simetria sistemului. Nu încalcă legile fizicii. Deci este special. Pentru prima dată efectul este vizibil direct la microscop. Spre deosebire de ioni prinși sau circuite supraconductoare ascunse în frigidere cu temperaturi foarte joase, aceste oscilații pot fi văzute cu ochiul liber printr-un microscop optic. Este o demonstrație palpabilă a unui cristal temporal. La ce ar putea folosi aceste cristale temporale? Oamenii de știință sunt prudenți, dar iată câteva dintre ideile lor. Calculul cuantic. Cristale temporale rezistă decoerenței, dată de interacțiunea cu mediul ambient, blocându-se în oscilații stabile. Aceste sisteme, odată aduse în regim cuantic, ar putea servi drept elemente de memorie robuste sau chiar qubits rezistenți la erori. Măsurare și senzor de precizie. Deoarece oscilează natural la frecvențe stabile, cristalele temporale ar putea fi folosite în ceasuri extrem de precise sau în senzori mai rezistenți la mediul înconjurător, chiar decât cuarțul. Noi materiale, așa cum supraconductorii au revoluționat tehnologia, cristale temporale ar putea inspira dispozitive viitoare bazate pe faze ale materiei aflate în afara echilibrului. Deocamdată, acestea sunt posibilități, nu produse, dar istoria ne arată că fazele exotice ale materiei,
cum este supraconductibilitatea sau izolatorii topologici, ajuns să fie folosite în aplicații reale. Să recapitulăm, cristale obișnuite se repetă în spațiu. În 2012, Frank Wilczek a propus ideea de repetare în timp, cristale temporale. Scepticii au răspuns cu teorema no-go, niciun perpetuum mobile în echilibru. Dar fizicienii au găsit o cale, sisteme în dezechilibru, cu aport extern de energie, unde oscilațiile se stabilizează la propria perioadă. Primele demonstrații au apărut cu ioni, apoi în diamant și calculatoare cuantice. Iar acum, în 2025, descoperirea din cristale lichide. Un cristal spațio-temporal format din solitoni, vizibil la microscop. Nu încalcă fizica, nu oferă energie infinită, dar aduce o nouă fază a materiei, o dovadă palpabilă a ordinii atât în spațiu cât și în timp. Povestea cristalelor temporale este departe de a fi încheiată. Nu știm încă toate aplicațiile, dar un lucru e sigur. Materia se poate organiza în moduri care depășesc experiența noastră zilnică, nu doar în spațiu, ci și în ritmul timpului pe care ele îl aleg. Acesta a fost videoul de astăzi. Nu vând astfel de cristale temporale pe post de pandativ care să te vindece de boli și să te apere de rele. Încerc să popularizez știința. Dacă și tu consideri că asta este util, intră, te rog, pe pagina mea de Patreon. Acolo îți poți răspunde direct la întrebările tale personale de știință și, în plus, ajungi și tu la popularizarea științei în acest fel. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, tu ești cool, numai de bine, la revedere!